Bună ziua frumoși mei dragi, bine ați venit dragii mei, astăzi facem etalarea generală, să nu uităm, generală, nu vom vorbi despre iubire sau alte minuni, la nivel general cum se arată luna noiembrie pentru voi. Toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus, bineînțeles, în zodia racului. Nu uitați să vedeți și etalarea unde voi aveți ascendentul, luna sau Venus. Înainte să trecem la treabă, vreau să vă arăt că am achiziționat două seturi de cărți noi. Unul conține cărți, să zicem așa, astrologice, unde conțin planete, semnele zodiacale și casele astrale, veți vedea imediat cum le vom folosi, și un set de cărți de oracol pe care îl vom folosi la sfârșitul etalării, să vedem un sfat sau un alt mesaj în plus pentru voi, așa, generalizat pentru luna noiembrie. Bun. Deschidem etalarea cu aceste minunate cărți astrale, da? Vom scoate o carte în primul și în primul rând din secțiunea, pentru că acest set conține 3 secțiuni, cea de planete, cea de semne zodiacale și cealaltă secțiune. Sunt destul de mari cărțile, nu prea am cum să le țin bine în mână, și secțiunea case astrale. În primul și în primul rând vom scoate din secțiunea planete, să vedem care este, hai să spunem așa, planeta pe care, planeta pe care tu trebuie să o activezi în perioada asta, în luna noiembrie. Planetă mă refer la personajul din tine. Ieri am postat o explicație astrologică, episodul 3 din cursul pe care încerc să-l distribui aici cu voi, despre planete, și acolo aveți o mică explicație despre fiecare planetă în parte, ce face ea, ce caută înăuntru nostru și așa mai departe. Și de aia vreau să continuăm făcând această combinație între astrologie și tarot. Și hai să vedem ce rol trebuie să joci în această lună, mai bine zis, da? Pentru că planetele sunt niște personaje care există în noi. Și să vedem racii, ce rol trebuie să joace în această lună, ce planetă trebuie să activeze. Luna, uite-te și tu. Foarte interesant, trebuie să fii în elementul tău, luna te guvernează pe tine ca rac. Luna este, hai să spunem așa, ne vorbește despre familie, ne vorbește despre refugiul tău emoțional. Trebuie neapărat să te activezi, să te reconectezi, cu ceea ce ai profund înăuntrul tău. De ce nu? Pentru unii dintre voi poate să se refere la traume pe care încă nu le-ați vindecat într-un fel sau altul, care pot fi legate de familie. Luna întotdeauna ne vorbește în special despre mamă, nu știu dacă, sau maternitate cel puțin. Dacă ești femeie, încearcă să-ți rezolvi problemele, da, de ce nu, cu copilul, dacă ai copii, dacă nu, cu maternul din tine. De foarte multe ori când cădem în energia maternității sau maternale, energia maternală, nu facem decât să cădem în acea extremă de a fi mama răniților și a încerca să îi îngrijim pe toți și pe noi cam uităm așa de noi. E un fel de mama răniților într-un fel sau altul. Tu trebuie să-ți activezi această conexiune cu propria maternitate sau cu energia maternă din tine, să ai grijă de ceilalți, dar în primul rând mie vine să spun că aici se spune să ai grijă de tine, da? De foarte multe ori avem grijă mai repede de altcineva decât de noi înșine. Aici avem un mesaj care spune că emoțiile și că tu ai emoții și reacții interne inconștiente. Încearcă să vezi care sunt acele reacții, acele emoții inconștiente.
Care e sensibilitatea ta cea mai mare? Conectează-te cu partea ta cea mai vulnerabilă și sensibilă. Nu te izola. Tindem să ne izolăm, să ne refugiem înăuntru nostru și să nu vrem să vorbim despre ceea ce ni se întâmplă. Pentru unii dintre voi poate că de ce nu poate să ne vorbească despre dacă sunt traume profunde în legătură cu partea noastră maternă, să zicem așa, nu ar fi rău probabil de ce nu să încercați să căutați ghidare sau nu neapărat ghidare, ci terapie, da? În cazul în care este foarte profund ceea ce simțiți. Hai să vedem ce semn zodiacal, ce energie te poate ajuta să activezi această parte emoțională. Pentru alții dintre voi, luna poate fi faptul că nu v-ați mai conectat de mult cu, nu neapărat doar cu emoțiile voastre, ci nu v-ați mai conectat de mult cu cei din jurul vostru. Da, atenție! Luna are această energie de conținere, de trib, suntem noi și tribul nostru, familia noastră este cartea care reprezintă familia, într-un fel sau altul. Familia din trecutul tău, familia originală, mă refer, adică, originală, ce zic și eu aici, numai prostii. Familia de origine, vreau să zic așa, și sau familia pe care tu ți-ai construit-o, bineînțeles, este tribul tău, da? Și poate că nu v-ați mai deschis de mult sufletește față de cei dragi vouă și aici poate fi să vă activați această energie în care să fiți sensibili cu cei din jurul vostru. Să fiți empatici într-un fel sau altul. Depinde de la caz la caz. Acum eu nu pot să vorbesc despre o singură persoană, da? Ok, hai să vedem ce energie te poate ajuta să-ți activezi această parte emoțională. Wow, foarte tare. Avem balanță aici. Aici e vorba, dacă e vorba de vindecare, cum am spus la început cu Cartea Luna, da, dacă tu ai nevoie să te activezi foarte mult, să te conectezi cu traumele tale sau cu ce-o fi ca să poți să te vindeci, aici este vorba că nu e vorba doar despre tine, aici se va produce o armonie și se va produce un echilibru în viața ta. Dacă reușești să te vindeci într-un fel sau altul, să te reconectezi cu cei dragi ție, aici vorbim despre echilibru. Este vorba de a încerca să fii cât mai amabil posibil, cât mai empatic posibil în această perioadă. Este vorba să fii, tu să fii cel care caută armonie, da? Deci, și când vorbim despre armonie pe toate planurile și cu toate persoanele din jurul tău. Aici, dacă este cu cei mai apropiați ție, pentru că poate n-ai mai empatizat de mult cu ei, nu te-ai mai apropiat sufletește de mult cu ei, aici e vorba de a te răscoli pe dinăuntru, a scoate acel curaj, pentru că luna poate să însemne și reprimare, după cum am zis, și poate să însemne frica de a mă deschide din punct de vedere emoțional. Și rămân acolo în trecutul meu, rămân acolo în refugiul meu emoțional, fără să știe nimeni ce zace în mine și eu poate sufăr de nu mai știu de capul meu. Ei bine, în momentul în care trebuie să activăm cumva într-un fel sau altul ca să putem să ne vindecăm, să ne echilibrăm viața, să ne echilibrăm toate relațiile, dar trebuie să plece de la noi, să ne dăm seama că pe această planetă, ok, ne-am născut singuri, vom muri singuri, niciun fel de problemă, dar nici nu putem să rămânem singuri sau singuratici toată viața. Aici e vorba de a ne reconecta. Balanța are de văzut cu conexiunea dintre eu și tu, da? Deci aici vorbim despre tu și celălalt, fie nu contează cine este acel celălalt, că este un partener de afaceri, că este copilul, că este partenerul de viață, că e vecinul, că e mama, că e tata, fratele, nu are importanță, da? Celălalt apropiat ție, caută armonie, încearcă să vezi frumosul din persoane, vine să spun, da? Fii
Dar în primul și în primul rând fii tu diplomat aici. Vezi tu, energia balanței vine și cu justiție. Ce este corect? E corect să stăm să ne ascundem emoțiile sau sentimentele? Și e corect să nu empatizăm, să ne punem un pic în papucii celuilalt, că poate celălalt, da, balanța, celălalt, poate empatizează cu noi, dar noi nu ne punem în papucii lui, da. Aici e nevoie de un pic de profunzime în această perioadă, da. Hai să vedem în ce zonă, să zicem așa, în ce aria vieții tale trebuie folosită într-un fel sau altul activată această emoționalitate. În prima casă, foarte interesant, are legătură cu tine, tu ai un dezechilibru emoțional, tu ai o problemă cu tine, nu te vezi o persoană empatică, tu nu te vezi o persoană sensibilă, tu nu te vezi o persoană, știu și eu, care să aibă nevoie de altcineva. Ai o problemă foarte tare, pentru că aici vorbim despre balanța. Guvernează casa a 7-a, care este pe polul opus casei 1. Avem casa 1, casa 7. Mulți dintre voi aveți probleme emoționale în legătură cu celălalt, cu o altă persoană. Aveți probleme din cauza faptului că voi nu socializați în așa fel încât să fie în armonie. Sunteți total deconectați de emoțiile voastre și aici vă spune această combinație, vă spune că trebuie să reconectați și să vindecați toate conexiunile, în primul rând cu voi înși vă și apoi cu ceilalți din jurul vostru. Foarte mult bate pe parteneri de viață, pe parteneri de afaceri aici, această combinație. Dar până când tu nu intri profund aici înăuntru tău să vezi care sunt traumele care au legătură cu faptul că tu nu te vezi pe tine o persoană sensibilă. E ca și cum n-am eu, dragă, nicio treabă cu să cad eu aici în sentimentalisme și, da, nu ai? Ia, uite-te la tine, că ai o față, uite aici. Această persoană nu e mulțumită de cum arată, nu e mulțumită cu viața pe care o are, nu e mulțumită cu nimic. Tu nu ești mulțumit cu tine, cu ce e în jurul tău. Și poate că nu știi, într-un mod inconștient, Luna ne vorbește despre subconștient, într-un mod inconștient, noi nu ne dăm seama că avem anumite traume sau trăiri emoționale intense reprimate. Și de-aia nu ne convine nimic, de-aia nu suntem în relații armonioase, de-aia avem aici multe probleme în a ne relaționa din punct de vedere emoțional. Atenție, aici eu nu vorbesc, dăm mâna, încheiem contractul, totul la rece, nu, aici vorba despre chestii profunde cu persoane importante din viața ta, în care tu, bineînțeles, aici problema este în această zonă de relaționare de la inimă la inimă, da. Foarte tare și se spune despre raci că sunt cei mai sensibili. Nu, dimpotrivă, race, dacă sunt sensibili, ei reprimă. Ei nu vei putea tu să intri sub carapacea acelui crab care să-ți arate el ce simte cu adevărat. Dimpotrivă, sunt foarte reci. Ok, dragii mei, îmi pare rău, hai să vedem. Bine, foarte reci, mă înțelegeți. Da. Hai să vedem care este ce vrea să ne spună cărțile tarot. Facem crucea celtică, bineînțeles. S-a întors îndrăgostiții. Deci aici tot despre relații este vorba, despre alegeri, despre, de ce nu, comunicare. Situația, regina de monede, uite, mama răniților, despre ce vorbeam.
Grija. Poate că în această lună ne spune că tu trebuie să fii cel care are grijă de ceilalți. Cel care are grijă de tot. În această lună ești, într-un fel sau altul, pe poziție, sau ar trebui să intri pe poziție de regină de monede, să fii înțelept, înțelegător, să demonstrezi, să ai grijă de ceilalți, să-i hrănești pe ceilalți și așa mai departe. Nu să le dai să mănânce, mă înțelegi? Da, ce vreau să zic. În mintea ta, 8 de spade, blocaj, ai un mare blocaj mental. Ceva în mintea ta este... Mintea ta este prinsă într-un labirint. Ai o obsesie aici, ai un fix, ai ceva, se întâmplă ceva la nivel mental cu tine. În subconștient, 9 de cupe. Mintea subconștientă e mult mai, hai să spunem așa, mai puțin stresată, îmi vine să spun, față de mintea conștientă. Mintea conștientă, partea ta mentală este foarte activă, da? Dar este activă pe un fix, este activă pe un blocaj, pe o obsesie, ceva, aici se întâmplă ceva. Dar la nivel profund ești mult mai liniștit, mult mai ca și cum n-are, Domne, ce se întâmple. Da. În trecut, 7 de spade, ai lăsat în trecutul tău o măscuță, îmi vine să zic. Sau o persoană care te-a păcălit, te-a dus cu vorba, nu și-a asumat răspunderea, sau poate tu în trecut ai fost acest personaj care nu și-a asumat o responsabilitate, a dat bir cu fugiții, de câte ori era ceva serios aici, fugeai, nu vroiai să fii implicat în ceva serios și aici este vorba de a face ceva serios, de a te implica în ceva serios. 7 de spade, în mintea ta aveam 8 de spade. Acum, ce-mi place este că ai lăsat în urmă 7 de spade. Dacă nu ești tu acest personaj, ai lăsat în urmă o persoană care te-a tot dus cu vorba, care te-a păcălit și a purtat o mască, te-a înșelat, de ce nu? Dacă n-ai fost tu cel care a înșelat. În viitor, magicianul, în următoarele 3 luni de zile, dacă tu aici faci o muncă de conținere, de conectare, de a te îngriji de ceilalți, de a-i alimenta, de a căuta această armonie și diplomație în relațiile tale, atât cu tine cât și cu ceilalți, aici vedem că vei manifesta ceva. Vom vedea în clarificări ce se manifestă în viața ta în următoarea perioadă. Concluzia, cavaler de monede, deci aici vorbim despre, începem cu regina de monede care trebuie să fie nutritivă pentru ceilalți și pentru ea însă și aici vedem demonstrația despre care vorbeam, trebuie să începi încet să faci, sau concluzia este că vei înțelege că până la urmă singurul lucru care te duce la ceva concret, stabil și real în viața ta este perseverența și făcutul pașilor, indiferent că poate n-ai chef, e ok dacă faci un pas azi, un pas peste o săptămână, niciun fel de problemă, important e să faci, să nu stai pe loc. Na. La capătul cărților, 4 de bâte, armonia despre care vorbeam, optimism aici, poate e nevoie să fii mai optimist, mai încrezător, ia uite ce avem aici, wow! Unii dintre voi au împăcare, dragii mei, care dintre voi ați vrut să vă divorțați sau să vă despărțiți? Dacă vorbim despre iubire. Aici vedem cum probabil că s-a mai dat o șansă. Poate că dacă tu ești pe reconstrucție, această carte e o carte de reconstrucție, energia ta poate fi una de reconstrucție. În ciuda faptului că ați vrut să vă despărțiți, de exemplu, aici există șanse mari să se reconstruiască. Ideea este că și tu trebuie să fii în aceeași energie ca celălalt. Uite aici. Mare veselie, suntem pe aceeași undă, ne bucurăm, facem împreună 4 în tarot, 4 înseamnă stabilitate, da? Baze solide, ca și cum punem picioarele la masă, domne,
și masa nu se mișcă, da? Cam asta este ideea, foarte interesant. Hai să vedem clarificările, ce cu regina de monede aici, ca situație pentru voi în luna noiembrie. Ce trebuie tu să îngrijești aici? Ce trebuie să alimentezi? 9 de spade, mintea ta, ai grijă la mintea ta pentru că ești în pragul depresiei, dacă nu ești deja în depresie aici. Și magicianul din nou, mie vine să spun că ți-o faci cu mâna ta. Unii dintre voi aveți aici niște obsesii mai mari sau mai mici, nu are importanță. Mie tare mi este ca unii dintre voi să nu aveți această, într-un fel sau altul, frică, obsesia voastră are legătură cu, pentru că dacă nu vreau să înțelegeți de ce folosesc cărțile astea. Dacă aici ne spune că tu trebuie să te conectezi din nou la emoțiile tale cele mai profunde, să vezi ce faci cu traumele alea pe care le ai între relații, da? Ai traume legate de relații. Fă ceva cu ele, pentru că aici, faptul că mie vine să spun că tu ți-o faci cu mâna ta, fricile tale pot fi legate, da, obsesiv legate de faptul că aoleu dacă mă înșală, aoleu dacă nu și asumă răspunderea, aoleu eu nu pot să-mi asum răspunderea, aoleu și vaoleu aici, da, la voi. Și aici nu e vorba despre asta, pentru că dacă tu trăiești în momentul de față în depresie, nu ai relații sănătoase, nu te poți conecta cu emoțiile tale, nu-ți place viața pe care o ai, prima acasă, nu-ți place de tine, te uiți la tine în oglindă și zici, aoleu ce față ai, habar n-am, nu știu, nu știi să fii diplomatic, nu știi să fii empatic, nu merg, domne, relațiile de nicio culoare în viața ta, tot felul de relații nu funcționează, aici este pentru că tu manifesti pe negativ. Ai fixul ăsta în capul tău, care o fi el, voi știți, și aici este vorba despre exact invers. Ți se spune să nu-ți mai bați capul. Acum, extrema cealaltă este, sau mă rog, o altă explicație a ceea ce văd aici ar putea să fie, că ori voi sunteți prea empatici și trebuie să, da, ca să ne înțelegem, există și cealaltă variantă, moneda are două fețe. Cealaltă variantă în care ori tu ești foarte empatic aici și poate că indiferent cât faci pentru ceilalți, da, semnul balanței, indiferent cât faci pentru ceilalți, cât ești de iertător, cât ești de amabil și de diplomat și așa mai departe, tot tu ți-o iei aici, da, prima acasă, tot către tine se întorc toate lucrurile astea și aici se spune ok, dacă este cazul tău, ceea ce am zis acum, aici vorbim despre, nu știu ce are părul ăsta al meu că mă enervează în dimineața asta. Aici ne se spune ok, de câte nopți nedormite mai ai nevoie ca tu să pui mâna să schimbi situația? Ca tu să-ți dai seama că de fapt să fii tot timpul pentru ceilalți și să nu fii pentru tine este cel mai mare coșmar pe care ți-l poți provoca singur în viața ta. Da? Așadar, magicianul aici vrea să te vadă coșmarul pe care îl trăiești din cauza acestui comportament al tău de a fi acolo călare tu pe toată lumea, să le dai așa cu lingurița să mănânce, să îi speli, să îi calci și să le pui pantofi în picioare. Da? Aici, degeaba ești stresată sau stresat, degeaba ești și te dai cu capul de pereți că nici măcar nu mai dormi noaptea. Degeaba te chinui mental și îți spui, de ce, Doamne, îmi dai ăstea? Pentru că eu nu merit așa ceva, că eu sunt o persoană minunată și dau tot cea mai bună mine. Păi de aia îți dă, ca să vezi că nu e vorba să fii atât de minunat când e vorba despre că e în detrimentul tău. Mă înțelegi ce vreau să zic, da? Așadar, aici e vorba de a deschide ochii odată, că indiferent cât de empatic ești și indiferent cât de mult bine faci, când vezi că ți-o iei tot tu, atunci fă ceva. Tu ai ași în mânecă, tu ai armele pe masă, adică dacă tu vrei să continui să trăiești așa, magicianul zice ok, tu alegi, ai liberul arbitru. Wow, începem în forță. Hai să vedem ce e în mintea ta cu 8 ăla de spade. Ce obsesii sunt acolo?
6 de spade, exact ce spuneam, trecutul traumatic. Zece de cupe, da. Dacă aici e vorba despre prima variantă despre care vorbeam, că voi sunteți aici cu obsesia asta, că vezi, Doamne, nu o să, că eu nu pot, n-am emoții, nu mă conectez, bla bla bla, ce am zis mai devreme, aici este fuga de compromis din partea voastră. Preferați să fugiți și preferați să nu vă uitați în urma voastră sau preferați să credeți că nu există familie fericită. Da, fericirea este, cum spun dragii mei, fericirea depinde de fiecare dintre noi. Ce înseamnă fericire? Pentru mine, pentru tine, pentru XY, da? Deci aici nu e vorba de a pune un nume, să zicem fericire și să însemne același lucru pentru toată lumea. Nu. Și de-aia aici văd la tine în mintea ta obsesia că vezi, Doamne, nu există, Domne, familie fericită, nu mă mai zăpăciți voi pe mine că trebuie să mă însor, să mă mărit, să mă nu știu ce. Nu e vorba despre asta. E vorba despre faptul că fericirea ne o facem singuri în funcție de ce înseamnă pentru noi asta. Obsesia ta cea mai mare este să nu ajungi vreodată să te legi de cineva. Pentru că e ca și cum tu te simți la pușcărie dacă te măriți, dacă te însori. Da. Acum, eu nu sunt nimeni ca să zic ție să te măriți, să te însori, Doamne ferește. Ideea este că tu aici porți un bagaj. Nu știu ce bagaj te afectează atât de tare. Are legătură cu familia ta. Din câte am spus mai devreme, cu luna ne poate vorbi despre trecut, despre familia noastră, despre traumele pe care le-am trăit, ce am văzut în familia noastră. Și dacă tu în familia ta n-ai văzut fericire, normal că fugi de fericire sau normal că fugi de relații. Da? Acum, pentru ceilalți, obsesia voastră, problemele cu care vă dați aici, da? Depresia asta despre care vorbeam, are legătură cu evenimente care s-au întâmplat în relația voastră sau în legătură cu familia voastră, care de acolo, undeva, cumva, ceva s-a blocat. În relația ta nu mai există armonie, nu mai există... E un bagaj pe care încă te apasă foarte tare din punct de vedere mental. Poate fi, pentru unii dintre voi pot fi sentimente de vinovăție. Dacă tu în trecut ai fost cel care a înșelat aici, ideea este că e cumva ești într-un fel sau altul în depresie din cauza faptului că nu poți să schimbi trecutul ăla și trecutul ăla afectează prezentul, îți afectează relația. Da. Mergeți la terapie, dragii mei. Aici este vorba, e posibil pentru mulți dintre voi să se poată ajunge ori la divorț, ori la echilibru din nou, da? Dar aici e nevoie să se aprofundeze sau profundizeze, nu știu cum se zice exact, aprofundeze, cred că se zice, în interiorul nostru și să mergem să facem terapie de cuplu, de ce nu? În primul și în primul rând tu ar trebui probabil aici, pentru că e vorba despre prima acasă, e despre tine, fă terapie cu tine și apoi faceți terapie de cuplu. Dacă vorbim despre varianta cealaltă în care tu ești sau ai fost întotdeauna mama răniților și aici tot timpul tot tu ți-o iei și nu vezi, 8 de spade, 6 de spade în mintea ta, încearcă să cauți liniștea, încearcă să cauți motive să te liniștești, îmi vine să spun. Du-te în sânul familiei sau lasă să intre în viața ta doar persoane care sunt în aceeași frecvență cu voi, să fie persoane empatice și să fie persoane care să contribuie la relație, nici de cum să fie persoane care își bat joc de tine când tu ești prea bun, să zicem așa, da? Da. Hai să vedem în subconștientul tău, văd mult mai multă liniște decât în conștient. Hai să vedem ce cu nouăle de cupe. 8 de bâte și împăratul.
Pentru cei care nu aveți treabă cu emoțiile și cu empatia și nu vreți să vă legați de nimeni aici, că nu vreți să intrați într-o relație, este pentru că în subconștientul tău, tu, așa, în autoritatea ta, îți spui că cel mai bine e să fii singur, domne. Singur, burlac, burlăciță, nu are importanță, da? E cel mai bine să fii singur. Nu îți trebuie ție să te legi, domne, să te dea la pușcărie aici și să te țină încuiat în casă femeia sau copiii sau, mă rog, soțul și așa mai departe. Da? Povestea pe care tu ți-o spui într-un mod inconștient este că libertatea e cea mai bună. Nu avem aici nevoie de compromisuri de genul ăsta. Da, pentru cei care aveți o relație în subconștientul vostru, voi vă ziceți povestea. Cum să fac să mă eliberez? Cum să fac să vorbesc? Cum să am controlul asupra vorbelor? Dacă e vorba despre un înșelat aici în trecut, aici poate că în subconștientul tău tu încerci să-ți faci planuri așa ca la carte. Cum să fac, domne, să spun, să mă eliberez o dată pentru totdeauna de sentimentul ăsta de vinovăție care mi-a pus aici, da? Evenimentul ăsta mi-a pus relația în pericol. Într-un fel sau altul trebuie să direct busuiocul sau să luăm o decizie. Ori rămânem împreună, ori ne despărțim, da? Îți faci cumva conversația. O ai deja, ce să mai o ai aici cu împăratul, o ai. Doar că deocamdată nu văd să acționezi. Poate acționezi în următoarele 3 luni de zile aici cu magicianul. Pentru ceilalți care sunteți așa foarte bune persoane și vă luați voi pe cârcă, aici vorbim despre ce-ar fi să începi tu să, hai să zicem așa, să practici într-un fel sau altul, să înveți. Caută informații. Optul de bâte este o carte a conversațiilor, dar și o carte a informațiilor, da? Ascultă ce vine către tine, ascultă ce înseamnă, cum să faci să-ți pui autostima pe picioare din nou, cum să te faci bine din punct de vedere emoțional, da? Aici vorbim despre a te întări din punct de vedere emoțional, căutând informații care să te ajute să te repui pe picioare, ca să nu mai cazi, domne, aici, să te calce toți în picioare. Trebuie să înveți să știi să pui limite, trebuie să înveți să pui piciorul în prag și să le dai și câte una după ceafă la aia care își bate joc de tine. Nu așa să stai tu, mama răniților, să fii tot tu ăla care nu poți dormi noaptea, da. Da, hai să vedem. 7 de spade, ce-i cu el în trecut? Îmi place că a rămas în trecut acum. Hai să vedem. Ce-i cu 7 de spade? Ok, wow, wow. Justiția și diavolul. Ce ați făcut, măi, oameni buni? Pentru cei care ați avut o aventură sau ați înșelat, v-ați înșelat partenerul aici, ori partenerul a știut din capul locului, ori până la urmă s-a descoperit într-un fel sau altul, ori ați fost prinși în flagrant, poate fi pentru alții dintre voi aici ceva s-a întâmplat. Faptul că vedem ce vedem aici, că vrei sau nu să dregi busuiocul, tu știi. Aici intenția în trecut probabil a fost să dai bir cu fugiții și să te duci către tentația care ai avut-o în exteriorul casei. Poate ai vrut să te desparți, poate chiar, de ce nu, unii dintre voi v-ați despărțit și acum aveți păreri de rău și vreți să vă întoarceți înapoi. Atenție, poate fi și varianta asta, adică sunt foarte multe de spus. Eu aici nu e o uitare personală, dar poate fi și varianta asta pentru unii dintre voi. Pentru cei care aici am zis că nu vreți voi să vă puneți pirostrile pe cap, mie vine spun că voi sunteți foarte conștienți de faptul că voi nu puteți să aveți încredere în voi. Deci aici, mulți dintre voi aici sunteți persoane care n-au nicio treabă cu contractele, care n-au nicio treabă cu armonia și cu echilibru, n-au nicio treabă cu, hai să zicem așa, relațiile. Nu, voi știți. E ca și cum eu știu că sunt toxic pentru cineva. Dacă ar fi
să închei un contract de căsătorie, cum se zice, da? Eu știu că nu va fi ok relația aia. Pentru că eu am aici o problemă. Știu, sunt conștient că eu am o problemă. Sunt toxic, sunt mincinos, sunt manipulator, sunt, habar n-am, multe alte lucruri. Sunt afemeiată nu există, nu știu, femeile ușuratice, dacă vreți, da? Deci aici e vorba despre o mare conștientizare, o mare realitate pe care tu o cunoști despre tine. Da. Acum că asta a rămas în urmă, ce să zic, din ce văd aici în cazul vostru nu. Este doar conștientizarea către voi înșivă. Da? Știți cine sunteți, într-un fel sau altul. Faptul că nu faceți ceva cu ceea ce se întâmplă și nu vreți să mergeți să faceți terapie și să vă puneți pe picioare aici, eu nu am niciun fel de drept să zic, du-te și fă aia ca să faci aia altă. Nu. Voi alegeți, da. Liberul arbitru aici îl avem prezent. Pentru cei care vă luați așa pe cârcă, că sunteți voi oameni buni, ce ați făcut în trecut aici? Cu cine ați avut atât de mult de furcă și n-ați învățat lecția? Ați avut aici de furcă cu cineva care v-a mințit așa în față, v-a furat, habar n-am, v-a înjosit, v-a băgat în cine știe ce căcaturi, ca să zic așa. Ați ajuns probabil la tribunal cu persoana asta. S-au dus. Sau dacă n-ați ajuns la tribunal, cel puțin a fost așa ca și cum ți-a dat-o, Doamne, odată o karmă aici de furt, o karmă de, habar n-am, de înșelăciune, de trădare de aia așa mărșavă, ca să deschizi ochii, Doamne, odată, ți-a dat evenimente de-astea și persoane de-astea în viața ta, să-ți dai seama că nu mai e cazul să mai fii mama răniților. E cazul să te vezi pe tine și să ai grijă de tine. Da. Da. Foarte tare. Hai să vedem magicianul în următoarele 3 luni de zile. Ce-ai cu el? Ce manifesti în următoarele 3 luni de zile? Șase de cupe. Ops. Și 3 de cupe. Trei de cupe este o carte a sărbătoririi. 6 de cupe este o carte hai să o numim așa, a nostalgiei sau a dorului. E ca și cum, domne, da, pentru prima variantă, cei care nu vreți să vă puneți pirostrurile, poate că veți manifesta în viața voastră, ca să fim așa mai direcți, reîntoarcerea unei persoane sau împăcarea cu o persoană din trecutul tău, cu care ai avut o relație, care ați fost probabil doar amanți aici sau, mă rog, ați fost prieteni dacă vrei. Ceva de genul. Aici se poate pentru mulți dintre voi să reluați o relație cu cineva din trecutul vostru. Atenție la manipulare. Magicianul poate să manipuleze toate energiile. Dacă voi vreți să manifestați în viața voastră această persoană, manipulând-o emoțional, avem numai cupe aici, manipulând-o emoțional, voi știți ce aveți de gând să faceți. Aici nu ți se cere să manipulezi. Dacă vorbim despre cea a doua variantă, cu cei care v-ați înșelat partenerul și aici, ce știu eu, am zis la început că nu o să vorbesc despre relații, dar avem semnul balanței care ne îndeamnă să vorbim despre relații. Dacă vorbim despre cei care v-ați înșelat partenerul aici în următoarele 3 luni de zile, probabil că într-un fel sau altul vor exista niște motive de bucurie. Poate reușiți într-un fel sau altul să faceți din nou un miracol în viața voastră. Poate vă reuniți familia, vă reconectați într-un fel sau altul. Copiii aici există pentru unii dintre voi. Pot avea de-a face copiii cu miracolul ăsta, să zicem. Pentru cei din a treia variantă care vă luați, aici vorbim despre ai grijă ce-ți dorești, că s-ar putea să ți se întâmple. Da.
Pentru voi vine să spun, nu vă mai gândiți în trecut. Încercați să ieșiți din trecutul vostru, pentru că trecutul ăsta este unul foarte urât, din câte văd. Prezentul este unul de coșmar și unul de văicăreală și de obsesie, de deprimare sau depresie, pardon, da? Și în următoarele 3 de zile, ca și cum vouă vi se spune, măi, oameni buni, puneți mâna aici și înveseliți-vă, puneți mâna aici și socializați, puneți mâna aici și faceți, Doamne, iartă-mă, ceva și lăsați o dată trecutul ăla. Da. Asta simt să vă zic vouă. Ce să zic? Hai să vedem concluzia. Cavaler de monede, ce-i cu el? Nouă de monede. Și s-a întors domnul paj de spade. Aici pentru toată lumea ne spune atenție mare la mândrie, atenție mare la zona de confort, atenție mare la a fi tot timpul în gardă. Indiferent ce se întâmplă, că vorbim despre cazul 1, cazul 2 sau cazul 3 care a fost expus în această etalare, aici vorbim despre, în primul și în primul rând, e momentul să începeți să faceți ceva, să demonstrați palpabil că faceți ceva, că e pentru voi, că e pentru celălalt, că e pentru a armoniza, pentru a echilibra viața voastră, pentru a vă simți mai bine cu voi înși și vă nu are importanță. Învățați, Domne, în primul rând și în primul rând să vă respectați, să îl respectați pe celălalt, învățați să într-un fel sau altul. Mie mi spun, pentru unii dintre voi e vorba de a învăța bunele maniere. Uite, mi este așa mesajul, habar n-am pentru cine e. Nu știu pentru cine e mesajul ăsta. Dacă tu aici trebuie să perseverezi în a face ceva concret, palpabil pentru tine, pentru ceilalți, nu se poate face nimic palpabil dacă nu ne punem în mișcare. Adică e ca și cum, da, Doamne, cum ai zis la început. Fă un pas azi, mâine, altul. E vorba de practică. Învață să fii, să te împingi, îmi vine să zic, de la spate, da? Ca să poți să ajungi să ai lucruri solide și concrete, să poți să ai o structură, să poți să, da? Atenție la gărzi, pentru că văd aici foarte multă gardă. Pentru unii dintre voi poate, de ce nu? Fiți, Doamne, în gardă, protejați-vă pentru voi, aș spune pentru cei din a treia categorie, cei care evoluați voi așa că sunteți prea mână largă și prea suflet deschis și îi ajutați pe toți, voi aici trebuie să fiți foarte mult în gardă, în a ști, în a învăța mai repede, pentru că dacă aici trebuie să înveți să-ți ridici autostima, da? Aici trebuie să înveți să te respecti pe tine întâi și apoi să impui respect. Este vorba de a face pași. Pas cu pas, încet, încet, practică. Azi îmi impun respectul față de un vecin care m-a enervat ca trântitușa, dar așa, finuț, adică nu e vorba de, da, cu maniere bune, ca să ne înțelegem. Nu știu de ce a vrut să-mi iasă mesajul ăla, poate fi așa, pentru asta. Da. Deci e vorba să înveți să fii mai, să impui respectul într-un mod elegant. Cam asta e ceea ce vrea să ne spună această concluzie. Foarte tare. Hai să vedem. Un mesaj de la oracol. Care este mesaj sau sfat, dacă avem pentru voi, în legătură cu ce am văzut aici? Univers. Aici avem mâna Universului care îți spune că toți suntem unul și același. Toți suntem, într-un fel sau altul, praf de stele cumva. Da. În momentul în care conștientizăm, aici e un mare sfat pentru voi, trebuie să conștientizăm că toți suntem la fel.
Nu degeaba a vrut să iasă semnul balanței aici. Suntem egali. De ce să ne comportăm sau să nu știm să ne comportăm și cădem dintr-o extremă într-alta? Ori sunt foarte așa bun și după aia eu mi-o iau și nu văd, Doamne, că bunătatea mea face rău. Îmi face rău și mie și face rău și celuilalt. Credeți că dacă voi sunteți persoane generoase și nu vă uitați cui îi faceți un bine, indiferent că poate știți că nu merită persoana aia să-i faceți un bine, credeți că persoanei ăleia îi faceți un bine? Nu, nu, nu. Persoana aia va deveni o persoană narcisistă, egoistă, care nu va face decât să profite de pe urma celor ca tine, de exemplu. Da? Deci aici e vorba despre egalitate, suntem pravi de stele, toți suntem la fel. Ți se spune, ce faci tu, cum poți să exagerezi, să trăiești în extremă și apoi să te plângi aici singur că vezi, Doamne, aoleu și vai de mine, ce îmi dă viața mie înapoi, că eu sunt o persoană minunată. Ei, ia mai, du-te la terapie, că ai o problemă dacă gândești așa. Da. Și aici, pentru toți, pentru toate variantele, cei care nu vreți să vă puneți pirostrile, că știți că voi sunteți aici toxici. Aici e o chestie de karmă. Ori ai trecut și tu prin așa ceva și de-aia ești tu acum așa, ori aici e vorba despre așteaptă-te că suntem din același univers, într-un fel sau altul va veni către tine și ți se va plăti într-un fel sau altul, la un moment dat în viață, aceeași, da? Aceeași karmă, dacă vrei, pentru că e ceea ce tu ai construit, karma pe care tu ai construit-o. Iar pentru cei care voi v-ați înșelat aici partenerul sau, mă rog, ați avut parte de înșelăciune, că se poate citi viceversa, aici vorbim despre până când nu înțelegi că trebuie să te reconectezi, până când nu înțelegi că trebuie să știi să fii empatic, să te pui în bocancii partenerului dacă tu ești cel care a înșelat, pentru că suntem la fel, suntem în egalitate, suntem pe aceeași taler în această viață, același taler. Până nu te vei pune în papucii celuilalt, tu degeaba stai și îți pare rău, tu degeaba stai și îți faci planuri în mintea ta cum să dregi busuiocul dacă nu te conectezi emoțional. Da? Pune-te în papucii celuilalt să vezi ce a simțit, cum a simțit și să vezi dacă ți-ți place ce se simte. Nu mai am altceva pentru voi. Vă pup, ne vedem data viitoare. Ciao!